Rugăciune către Sfântul Proroc Ilie, la vreme de secetă. Te cinstim pe tine, prorocul al lui Dumnezeu, Ilie, care pentru râvna ta întrumărirea Domnului a tot țeitorul, neputând răbda să vezi închinarea la idoli și nelegiuirea fiilor lui Israel, ai înfruntat pe regele Ahab, călcătorul de lege, și pentru pedepsirea acestora prin rugăciune ai cerut de la Dumnezeu foamete de 3 ani pe pământul Israel, spre a-i îndepărta de idolii netrebnici, pentru ca să se lase de fără de legi și nedreptăți, să se întoarcă spre singurul și adevăratul Dumnezeu și spre împlinirea sfintelor sale porunci. În timp de foamete prea minunate, ai hrănit pe văduva din Sarepta, iar pe fiul ei cel mort prin rugăciune l-ai înviat. După trecerea timpului de foamete prorocit, ai adunat pe muntele Carmelului pe poporul izraelit, învechit în păcătoșenie și lepădare de Dumnezeu, și prin rugăciune foc din cer ai dobândit peste jertfa ta, cu această minune întorcând pe Israel către Domnul. Pe prorocii cei mincinoși al lui Baal i-ai rușinat, iar după aceea prin rugăciune cerul iarăși l-ai deschis și ploaie multă pe pământ ai dobândit, iar pe credincioșii din Israel i-ai umplut de bucurie. Către tine, prea fericitul Domnului, Ilie, cu umilință alergăm noi păcătoși și smeriți, chinuiți de arșiță și secetă. Mărturisim că nu suntem vrednici de mila și harul lui Dumnezeu. Mai curând suntem vrednici de pe dreptate, de amenințarea aspră a mâniei lui, cu tot felul de rele bolne, cazuri și jale, căci n-am umblat în frică de Dumnezeu pe calea poruncilor lui, ci în poftele desfrânării inimilor noastre, și tot felul de greșeli fără de număr am săvârșit. Fără de legile noastre ne-au întunecat mintea și nu suntem vrednici a ne arăta în fața Domnului și a privi la cer. Mărturisim că și noi, ca și vechiul Israel, ne-am îndepărtat de Domnul Dumnezeul nostru, prin fără de legile noastre, și de nu ne închinăm lui Baal și altor idoli netrebnici, atunci prin robia patimilor și prin poftele noastre, slujim idolului lăcomiei și trufiei, idolului mândriei și al îngânfării, și mergem pe urmele împotrivirii față de Dumnezeu, prin ravuri rele și slujim Duhului pierzător al veacului. Mărturisim că pentru aceea s-a închis cerul și s-a făcut ca arama, fiindcă s-au închis inimile noastre în fața milei și iubirii adevărate față de aproapele nostru. Pentru aceea pământul s-a uscat și s-a făcut neroditor, fiindcă nu aducem Domnului nostru roadele faptelor bune. De aceea nu ne dă ploaie și rouă, fiindcă nu avem lacrimi de umilință și rouă dătătoare de viață a cugetului către Dumnezeu. De aceea s-au vestejit toate bucatele și toată iarba câmpului, fiindcă s-a uscat în noi tot gândul cel bun. De aceea s-a întunecat văzduhul, pentru că mintea noastră s-a întunecat de gânduri rele, iar inima noastră s-a întinat de poftele fără de legi. Mărturisim că și ție, prorocul Domnului, și suntem nevrednici a ne ruga, căci tu, om fiind, asemănându-te nouă prin patimi, cu viața ta asemenea îngerilor te-ai făcut, ca și unul fără de trup, ai fost înălțat la cer. Iar noi, prin faptele și gândurile noastre rușinoase, dobitoacelor celor necuvântătoare ne-am asemănat, sufletul nostru deopotrivă trupului l-am făcut. Tu, prin post și priveghere, i-ai minunat pe îngeri și pe oameni, iar noi, robindu-ne necumpătării și poftelor, întocmai ca dobitoacele cele necuvântătoare ne purtăm. Tu râvneai la slava lui Dumnezeu, noi însă ne îndepărtăm de slăvirea Domnului și Creatorului nostru și ne rușinăm a mărturisi preamărit numele Lui. Tu ai stârpit necinstea și deprinderile rele, iar noi ne robim ravurilor lumii potrivnice Domnului, mai vârtos decât poruncilor Lui și a rânduielilor bisericii. Și câte păcate și nedreptăți n-am săvârșit noi păcătoși. Prin păcatele noastre am istovit îndelunga răbdare a Domnului. Pentru toate acestea, dreptul judecător s-a mâniat pe noi și în mânia lui ne-a pedepsit. Deci cu îndrăzneală mare față de Dumnezeu și nădăjduind în iubirea ta față de neamul omenesc, cu tezăma te ruga, slăvite prorocule Ilie,
Milostiv fii față de noi nevrednici, roagă pe tot bunul Dumnezeu să nu se mânie pe noi până în sfârșit, ca să ne piardă pentru fără de legile noastre, ci să trimită pământului însetat ploaie îmbelșugată și curată și să ne dăruiască roadă bogată și bună întocmire a văzduhului. Mijlocește mila împăratului ceresc, dar nu pentru noi păcătoși și nevrednici, ci pentru aleșii robii lui, care nu și-au plecat genunchii în fața lui Baal, al lumii acesteia, pentru blândețea și curăția copiilor, pentru dobitoacele cele necuvântătoare și păsările cerului, care îndură din pricina fără de legilor noastre și pierde foame, arșiță și sete. Dobândește pentru noi prin rugăciunile tale bineplăcute lui Dumnezeu, Duhul pocăinței și al smereniei, Duhul blândeții și al înfrânării, Duhul iubirii și al răbdării, al temerii de Dumnezeu și al bunei cinstiri, ca astfel, întorcându-ne de la căile necinstei, la calea cea dreaptă a faptelor bune, să umblăm în lumina poruncilor Domnului și să ajungem la bunurile făgăduite nouă, binecuvântând pe cel fără de început Dumnezeu Tatăl și pe iubitorul de oameni, unul născut Fiul Său, și pe Sfințitorul Duh Preasfânt, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.